De ce oamenii sunt proști? Mai degrabă nu aș spune că sunt proști, ci doar că acționează fără să gândească. Aș spune că sunt pripiți, se grăbesc și acționând fără a gândi sau fără a judeca, s-ar putea ca de multe ori să nu vezi pădurea din cauza copacilor sau copacii să nu-i vezi din cauza pădurii. Viceversa, nu? Este simplu. E o întrebare pe care mulți oameni și-o adresează, dacă nu chiar toți. De ce oamenii sunt proști? Și fiecare dintre noi, cred că am avut un moment în viață în care am acționat crezând că ceea ce vedem este adevărul sau adevărul este ceea ce vedem. Dar nu ne-am dat seama că am putea vedea uneori din prisma convingerilor noastre și să ni se pară adevărat ceea ce noi suntem convinși că este adevărat, dar nefiind adevărat. Sunt atât de multe situații în care suntem fer convinși că am văzut așa. Dar eu așa am văzut. Dar ceea ce ai văzut tu era doar propria ta imaginație despre acel lucru și nu neapărat cum arăta lucrul ca și atare. Fiecăruia dintre noi ni s-a întâmplat cel puțin o dată în viață o situație de acest gen. Dacă sunteți foarte tineri, adolescenți sau tineri și încă nu vi s-a întâmplat, nu vă doresc să vi se întâmple, dar cel puțin accidental, o dată în viață, aproape că i s-a întâmplat fiecare dintre noi sau cel puțin dacă ni s-a întâmplat, probabil că unii dintre voi ați și uitat. Și acționând sub aspect impulsiv, fără a ne gândi dacă este sau nu este așa cum considerăm noi că îl vedem, putem să fim în eroare. Și atunci spunem că e o prostie. E o prostie ce spui tu. Lucrurile nu sunt așa cum le vezi. Și aici apar neînțelegerile, apar contradicțiile și de la contradicții să știți că apar chiar și certuri nedorite. Agresivități verbale, vorbe spuse la nervi pe care unii dintre noi s-ar putea să le regretăm mai târziu, vorbe nedorite. De ce oamenii sunt proști? Pentru că nu vor să fie inteligenți. Unii refuză cunoașterea. Nici nu vor să știe și nici nu vor să audă anumite explicații sau că lucrurile ar putea fi și altfel. Dacă ar dori să aibă cunoaștere, să știți că ar reuși, dar nici asta nu este sigur. Ce face pe unii să fie mai inteligenți decât alții? Uite, o altă întrebare. Întrebați un om înțelept. Mă îndoiesc că ar putea oferi un răspuns satisfăcător de adecvat. Întrebați un prost. El sigur știe răspunsul de ce este prost, dar nu putem garanta că va avea suficientă tărie de caracter pentru a recunoaște în fața altora propriul motiv de slăbiciune. Și dacă prostia nu este o slăbiciune, deci tot mai devreme am spus motiv de slăbiciune. Și dacă prostia nu este o slăbiciune, pentru că uneori poate fi imbatabilă, armă de reușită în viață. Când ești prost, nu te contestă nimeni. Când ești inteligent, începi să ai combatanți. Chiar în momentul când inteligența ta începe să sclipească, toți îți devin oarecum dușmani. Se pare că prostia nu prea deranjează rasa umană, pe când inteligența da. De ce? Posibil să fie un semnal de recunoaștere indirectă a propriei prostii, care se simte vulnerabilă în fața inteligenței, care ar putea profita de ea. Probabil că ne temem de oameni inteligenți și tocmai de aceea de multe ori sunt cei mai atacați dintre noi. Când un om inteligent vede un lucru clar și limpede, asta deranjează pe ceilalți și îi frică. Frica de inferioritate, frica de a nu-l putea ajunge pe celălalt din urmă sau durerea că tu nu ai fost înzestrat din naștere cu această calitate. Uite-te ce inteligent a fost. Oare cum și-a dat seama? Oare de ce el și-a dat seama și eu nu? Și iar eu, dacă nu mi-am dat seama și nu am cunoașterea asta, pentru că nu m-au învățat părinții, nu m-a învățat școala, nu m-a învățat viața, nu am avut ocazia în viață să văd alți oameni care au cunoaștere, mă face să mă simt inferior. Iar această inferioritate mă determină să fiu oarecum
agresiv verbal sau să-l resping pe celălalt care are mai multă cunoaștere. Dar tocmai aici ar trebui să reacționăm diferit, să îi îmbrățișăm pe ceilalți care au cunoaștere și să ne bucurăm de cunoașterea lor, pentru că cunoașterea lor ne poate ajuta și pe noi. În loc să îi atacăm, mai bine îi întrebăm de unde știu, cum și-au dat seama că lucrurile sunt așa și să le cerem să ne explice. E mult mai frumos și mai constructiv, pentru că viața nu este o luptă. Viața este construită ca să avem relații frumoase și armonioase între noi și să avem momente în care chiar ne simțim bine unii cu alții. Și aceste momente sunt mult mai mult de dorit decât cele conflictuale. Și totuși, încă nu am răspuns de ce oamenii sunt proști. Răspunsul ar putea fi multiple. Primul, cum am spus mai devreme, necunoașterea. Altul, neadaptarea la anumite norme de conviețuire a unui grup, comunități, culturi. Dezinteresul de a ști. L-am menționat mai devreme cu alte cuvinte. Lipsa de curiozitate. Mulți oameni știu puține lucruri datorită faptului că nu au curiozitate. Curiozitatea de a cunoaște, de a ști. Iar alții ajung sau rămân proști pentru că sunt înconjurați de tot felul de companii. Iar altora nu le este necesar supraviețuirii cunoștințe, anumit tip de cunoaștere. Unii copii de bani gata, care nu au motive de a depune eforturi uriașe de a găsi soluții la probleme pe care oamenii obișnuiți le au. Și atunci cei care au bani de regulă cumpără cunoaștere și permit să schimbe bani contra servicii care demonstrează cunoașterea altor persoane. Și de aceea printre copiii de bani gata, nu vreau să jignesc, nu vreau să ironizez, sunt foarte mulți copii care s-au complăcut în necunoaștere, tocmai pentru că părinții i-au învățat, uite-te, nu știi aici, cumperi, mergem și cumpărăm sau achiziționăm produsul, serviciu, sunăm pe cineva să vină să ne facă, să ne repare și așa mai departe. Pe când un om care are resurse financiare puține, el nu își permite să sune un prieten și să contra unui serviciu sau contra cost să vină să-i repare țeava, să vină să-i repare instalația electrică sau alte defecte din gospodărie. Și de aceea, oamenii care au bani au cunoaștere mai puțină pentru că nu au fost puși în fața întrebării cum pot să rezolve această problemă. Alții sunt proști pentru că nu au exercițiul sau voința de a-și tempera manifestările. Au impresia că dacă își transmit sau își expun toate neplăcerile, sunt în mod automat extrem de sinceri sau că se încadrează în categoria oamenilor care spun tot ce gândesc. Și aici, de cele mai multe ori să știți că dacă cei din jurul nostru nu spun anumite lucruri și se trezește tocmai X să le spună, înseamnă că X știe mai mult, e singurul care a văzut adevărul sau poate e singurul care nu respectă. Ceilalți probabil nu au spus anumite lucruri din respect. Poate le știau, dar nu au vrut să le sublinieze ca să nu jignească. Și se trezește XY să zică, uite, aici am greșit, nu se poate, trebuie să reparăm. Dar cum, ești chiar singurul care vezi și ceilalți crezi că nu au văzut că trebuie reparat? Nu. O atitudine frumoasă în acest moment ar fi de ce nu s-a făcut până acum, la cine poate să repare, care sunt problemele, cum putem să le reparăm, de unde trebuie să achiziționăm instrumentele și, lucrurile care trebuie să înlocuite pentru a fi reparate. E un alt tip de atitudine. În loc de a certa grupul respectiv, ai propune de data aceasta să repare sau să modifice. Și aici este valabil și în politică, pentru că sunt foarte multe conflicte în această perioadă pe teme, nu aș spune politice, pentru că politica de obicei se realizează la masă rotundă unde stau oameni înțelepți și care au cunoaștere și care în același timp știu să fie și diplomați și de ce să fie diplomați. Ceea ce avem acum, manifestările de pe internet, jignirile în spațiu public, înjurăturile care nu și-au rostul și care pe măsură ce înjuri, jignești tot ceea ce transmiți despre tine că ești un om fără cunoaștere. Când același
drept la cuvânt, le putea folosi pentru a pune întrebări, pentru a aduce argumente, pentru a cere lămuriri acolo unde știi că ai nelămuriri sau pentru a pune întrebări cum se poate corecta o anumită problemă din societate sau uite, pentru că acest aspect până acum nu l-am privit, nu i-am acordat atenție. Oamenii din categoria respectivă nu au reușit să se adapteze noului ritm, noului mod de a trăi și atunci și au nevoie de ajutor. Îi ajutăm, le oferim ceva unde ei pot să-și manifeste modul lor de a fi, pentru că dacă nu s-au adaptat la noi, poate că sunt conservatori sau sunt clasici. Țin de conservatorism, de clasicism, de tradiție. Poate sunt oameni care chiar țin la tradiție, iar tradiția nu totdeauna ține pasul cu evoluția, cu noutatea. Și atunci avem impresia că acei oameni sunt proști. Nu, aceasta este o falsă impresie. Totuși, a nu te adapta la nou îți creează anumite dezavantaje în relațiile cu ceilalți, pentru că când e doar un grup restrâns de persoane respectă o anumită regulă și un grup mare de persoane respectă o nouă regulă, atunci se creează diferențe și aceste diferențe creează conflicte. Conflicte sociale, conflicte în arena publică, cum doriți să le spuneți. Lipsa de cunoaștere, lipsa de înțelegere, pricepere stau la baza prostiei. Cu cât cunoști mai multe, cu atâta poți spera în mai bine. Și cu cât cunoști mai multe, cu atâta poți separa mai bine o minciună de un adevăr, o informație falsă față de una reală. Cu cât cunoști mai multe, cu atâta ești mai greu de a fi păcălit, dacă nu aproape imposibil, pentru că tu deja ai cunoaștere. Și având cunoaștere, ai și exercițiul de a cere lămuriri. Iar când tu ceri lămuriri unei persoane care, să spunem că dorește să te păcălească, acea persoană deja bate în retragere, pentru că nu-și poate susține argumentele când tu îi oferi o avalanșă de întrebări la care ea trebuie să aducă argumente solide. Mai sunt, cum am spus mai devreme, legat de argumente, care ar întregi cu succes acest podcast, dar prețul de a fi un om inteligent în viață este atât de mare încât nici măcar să stăm să vorbim despre aceste lucruri sau să dezbatem pe această tematică nu acoperă valoarea reală a prețului de a fi un om inteligent. Este o calitate absolut fenomenală, deosebit de frumoasă. Oamenii inteligenți au o vedere foarte bună, ei văd foarte bine. Și cu cât vezi mai bine, cu atâta percep mai multe informații despre un lucru, un obiect, un om. De asemenea, ei vor să știe, o atenție foarte mare, o atenție involuntară foarte mare și o curiozitate. Întotdeauna ei te ascultă cu interes și acest interes cu care te ascultă lor le oferă informații și în timpul în care ei te ascultă cu interes, ei și prelucrează informații despre ceea ce le spui, ceea ce văd. Ei observă în timpul acesta foarte multe lucruri și pe baza observațiilor mai departe se duc și experimentează și până la urmă fac invenții pe care se duc să depună cereri de brevet și uite așa ei rămân în istoria științei moderne, academice. Sunt inventatori de renume, mulți rămân în istorie, alții datorită faptului că sunt cumpărați, să zicem, de companii, de firme sau sunt protejați oarecum în spațiu public pentru a nu fi jigniți de masele care au cunoaștere puțină. Pentru că cei care au cunoaștere puțină întotdeauna vor arunca, haideți să folosim o figură de stil cu pietre, în cei care descoperă noul. Ei refuză. Acum știu, ca să încheiem într-o notă frumoasă, prost să fii, noroc să ai. Mulți spun că în germană la noroc, în momentul în care se ciocnesc paharele, se spune prost, adică avea noroc. Și aici în română, prost să fii, noroc să ai, dar totuși și inteligența presupune
cunoaștere și în același timp cunoașterea ne aduce multă fericire și mult confort în viață, ceea ce se poate transpune în noroc. Dacă prima parte este un noroc involuntar, cea de-a doua se traduce în confortul vieții, a avea o viață frumoasă și confortabilă, trăită în armonie cu cei din jur. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. Dacă ceea ce v-am spus vi s-a părut interesant, like, share și subscribe. Vă mulțumesc mult! Vă mulțumesc mult și vă rămân recunoscătoare pentru bunăvoința cu care m-ați ascultat. Până data viitoare, toate cele bune!